Salut! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: numărul morților din atacul rusesc cu drone de la Kiev a crescut la 3. Uniunea Europeană se pregătește de război. Cum liderii europeni au convenit asupra noilor inițiative de apărare. Lituania este pregătită să-și trimită trupe în Ucraina pentru o misiune de menținere a păcii și în această informație o să vorbim despre țări mult mai mici decât România, precum Lituania sau Cehia, care au anunțat că vor trimite trupe de menținere a păcii în Ucraina, iar România a exclus din start acest lucru. Și o să vă arăt și protestatarii mișcării Stop Zelensky, semănând dezinformații rusești în toată Europa. O să vă arăt un exemplu care s-a întâmplat în Olanda pentru a nu mai avea niciun dubiu cum lucrează propaganda rusească. Ucraina continuă să fie atacată. Am văzut zilele trecute Odessa, ieri și alaltăieri foarte puternic a fost atacat Kievul. Și ce urmărește Rusia prin aceste atacuri? Urmărește terorizarea populației ucrainene și destabilizarea sprijinului populației și sprijinului ucrainenilor pentru războiul de apărare pe care ucrainenii îl duc, războiul pentru supraviețuire a Ucrainei împotriva rușilor. Numărul morților din atacul rusesc cu drone de la Kiev a crescut la 3. Inclusiv un tată și fiica lui în vârstă de doar 5 ani sunt între aceste 3 victime. Încă 10 persoane au fost rănite, inclusiv un copil de 11 luni. Oameni buni, imaginați-vă și aceste lucruri înainte să dați în ucraineni și în Ucraina. Imaginați-vă cum ați trăi voi într-o astfel de zonă. Și s-ar putea să trăim într-o astfel de zonă dacă Ucraina nu este sprijinită suficient să reziste, pentru că războiul se va transfera pe teritoriul românesc. Veți vedea. Doamne ferește, nu-mi doresc acest lucru, pentru că și eu am casă, am familie, am business în România, da? Dar noi nu conștientizăm ce mare valoare are Ucraina în acest moment pentru noi. Uniunea Europeană se pregătește de un război. Cum liderii europeni au convenit asupra noilor inițiative de apărare. Și aici vedem știrea. Declarațiile președintelui Donald Trump despre refuzul SUA de a continua să fie garantul aderării Europei au forțat Uniunea Europeană să ia în sfârșit măsuri. În mai puțin de 2 luni, Comisia Europeană a propus 3 inițiative de securitate, fiecare dintre ele vizează în mod direct Ucraina. Este vorba despre propunerea președintei Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, de Rearm Europe, reînarmarea Europei, privind Cartea Albă, privind apărarea europeană a Comisarului European pentru Apărare și Extindere, Andrius Kubilius, și despre foaia de parcurs către pregătirea 2030. Pregătirea din cadrul Rearm Europe. Cu toate acestea, singura inițiativă care conține suma planificată a cheltuielilor pentru arme special pentru Ucraina este planul încă nenumit al înaltului reprezentant al UE pentru afaceri externe, Kaja Kallas. Acesta este un pachet de ajutor militar pentru Ucraina care ar trebui să includă sisteme de apărare aeriană, rachete pentru acestea și muniție. Cu toate acestea, țările Uniunii Europene nu sunt încă pregătite să susțină această propunere. Există obiecții atât din partea guvernelor pro-ruse din Uniunea Europeană, precum Ungaria și Slovacia, cât și din partea statelor prietene ale Ucrainei, Franța și Italia. Adevărul european de la Bruxelles a observat că discuțiile dintre liderii UE privind inițiativele de securitate și a discutat cu diplomații europeni pentru a găsi răspunsuri la întrebările cheie. Și vedem aici un joc de ridicare a mizei dintre inițiativele din acest an de asistență pentru Ucraina. Prima care a apărut a fost propunerea diplomatului șef al UE, Kaja Kallas,
prezentată la reuniunea Consiliului Afacerilor Externe din 24 februarie de la Bruxelles. Acum vreau să vă arăt o știre, să vă prezint o știre după modelul dezinformației rusești, cum lucrează dezinformația rusească, propaganda rusească. Cei de la jurnaliștii de la Kyiv Independent au reușit să expună protestatarii Stop Zelensky, semănând dezinformări rusești în toată Europa. Demonstranții pentru pace din țările de jos pretind în mod fals că reprezintă vocile ucrainene, în timp ce militează împotriva guvernului ucrainean și a ajutorului pentru Ucraina. Într-o duminică de după amiază, la mijlocul lunii februarie, a avut loc un eveniment mic, dar încărcat din punct de vedere politic în inima Amsterdamului. Un grup de 8 persoane s-a adunat pentru un protest în piața Dam din oraș, ținând pancarte care au cerut încetarea livrărilor de arme din vest către Ucraina și înlăturarea președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky. Experimentul a făcut parte dintr-o campanie internațională care organizează mici proteste în mai multe țări pentru a pleda pentru alegeri în Ucraina, au scris organizatorii săi pe Facebook. Legea marțială impusă în Ucraina la începutul invaziei pe scară largă a Rusiei interzice țării să organizeze aceste alegeri, ca să vă explicăm de ce. Pagina comunității olandeze, care a chemat oamenii să participe la protest, a susținut că evenimentul a fost coordonat de către refugiați ucraineni. În mod ciudat, se pare că nu au fost ucraineni la adunare. Să vedem cine au fost. Din cei 8 manifestanți care s-au prezentat la Amsterdam, 5 erau olandezi și 2 ruși. Probabil ăștia 2 ruși erau ori agenți FSB, ori oameni care lucrează pentru guvernul rusesc. Deci tot un fel de agenți FSB. Dar cei 5 berbeci olandezi erau niște idioți utili, exact așa cum vă prezentam în manualul de dezinformare pe care rușii îl aplică în acest moment, vedem și cu succes în unele țări din Europa. Identitatea unuia rămâne neverificată, fără să atragă prea multă atenție pe străzi, participanții și-au desfășurat în liniște pancarte cu mesajele contundente și provocatoare. Ucraina este rea pentru contribuabilii olandezi și Zelensky nu-ți mai ucide oamenii. Un altul spune: sponsorizarea Kievului este sponsorizarea terorismului împotriva ucrainenilor. Toate acestea au fost făcute folosind ortografia rusă pentru capitala Ucrainei, Kiev. La protest nu au fost văzute steaguri ucrainene, în ciuda afirmației organizatorilor că ucrainenii au coordonat evenimentul. Singurul steag de țară prezent a fost cel rusesc, pe care scriau cuvinte pace cu Rusia. Și vreau să vă arăt aceste fotografii pentru că sunt foarte interesante. Iată. Iată. Ăsta pare a fi un idiot util. Asta, doamna, nu știu, nu-mi dau seama, dar ați văzut. Existau 5 idioți utili, cel puțin, în această adunare. Da? Iată-i. Cântarea României, nu? Cântarea Rusiei. Știm foarte bine că în rândul țărilor europene, țările de jos ocupă locul 5 în totalul ajutorului militar, contribuind cu 5,88 de miliarde de euro între 24 ianuarie 2022 și 31 decembrie 2024. De fapt, cred că dintre toate țările de jos, nu doar cele europene, țările de jos ocupă locul 5, ceea ce este un loc foarte onorant, pentru că acolo sunt țări precum Statele Unite ale Americii, Canada, Japonia, Franța și Marea Britanie, nu mai vorbim, sau Germania. Deși se prezintă ca o mișcare a idealiștilor pacifiști, membrii demonstrației păcii își fac cererile doar Ucrainei și susținătorilor acesteia și niciodată Rusiei. Adică Rusia, care a invadat, nu merită chestionată sau să le spui: bă, faceți pace, nu mai atacați, nu mai invadați pe ucraineni.
Motivul acestei abordări devine clar de îndată ce se analizează componența participanților. Mulți dintre cei mai activi protestatari la aceste meeting-uri sunt ruși, olandezi, migrați de origine rusă, care s-au stabilit în țările de jos cu mult timp în urmă. Unii trăiesc în Olanda de peste 20 de ani. Cum ar fi ca guvernul olandez să-i expulzeze și să-i trimită la Putin? Că Putin probabil are nevoie de nouă carne de tun și lucrul acesta ar trebui făcut în toată Europa, nu doar în Olanda. Și mă refer aici nu cu toți rușii, ci cu ăștia care, iată, îs documentați ca fiind susținători ai regimului criminal totalitar de la Kremlin. Păi după ce să-ți mai plătim noi ție pensie sau salariu? Ia să te trimitem, să te expulzăm în Maica Rusie pentru că tu cu aia tragi, tati. Tu acolo tragi. De ce să-ți dăm noi ție salarii de mii de euro sau pensii de mii de euro? Pentru ce? Ca să ieși în stradă să ne dai în cap? Nu. Și România ar trebui foarte bine să se gândească să îi expulzeze pe toți acești nenorociți. Și aici vedem, da, o campanie organizată de către Partidul Socialist Olandez, care a reunit un grup de ruși și ucraineni cu opinii pro-ruse pentru a pleda împotriva integrării europene a Ucrainei într-un referendum olandez. Au luat bănuții. Da, ruble rusești. De ce nu te duci tu, tanti, cu aceste ruble rusești în Rusia? Să trăiești acolo cu Putin, să vezi ce bine îi. E un articol foarte, foarte, foarte interesant, care ar dura foarte mult timp să vi-l prezint, dar vi-l încarc în comentarii și puteți să-l citiți pe tot pentru că este un articol grozav. Și acum trecem la ziua 1124 a războiului din Ucraina, în care rușii au avut niște pierderi foarte, foarte mari, 1470 de militari, 9 tancuri, 27 de vehicule blindate de luptă, 104 sisteme de artilerie, 6 lansatoare de rachete și 5 mijloace antiaeriene. Iar aici aveți întreaga listă cu pierderile rusești de astăzi, 23 martie. Și acum intrăm pe hărțile analiștilor de la Deep State. Așa. Și să vedem zona Hersonului, dacă au existat evoluții, așa cum se observă în aceste imagini. Sudul în acest moment este stabil. Mergem mai la nord, înspre zona Pokrovsk. Sunt foarte curios dacă în această zonă au existat mișcări de trupe sau cuceriri rusești. Potrivit hărților analiștilor de la Deep State, se pare că nu. Șceasov Iar avem aici. În ultimele 24 de ore, de asemenea, nu au existat. Se pare că în această zonă a existat un pic de manevră, dar de fapt nu. Iată că și pe ultimele 2 zile n-au existat niciun fel de avansuri rusești, decât în această parte suntem chiar înspre nord și vedem aici aceste două teritorii, aceste două hărți ocupate de ruși. Probabil că vorbim despre 2 km pătrați cu 2 km pătrați dincoace. Dacă ne uităm pe hartă, asta e 1 kilometru, 2-3 km pătrați pe fiecare parte. Deci nu o înaintare extrem de puternică, iar așa cum vedem aici, harta Kurskului a rămas în ultimele câteva zile, se vede foarte bine, din ultimele zile 20, 21 și 22, au reușit ucrainenii să rămână în zona Kursk, într-o zonă destul de mică, dar o zonă esențială. Și acum trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești pentru 22 martie. Institutul pentru Studiul Războiului
are un material foarte, foarte interesant care are legătură cu primul nostru material de astăzi. Trimisul special al SUA în Orientul Mijlociu, Steve Witkoff, a amplificat necritic o serie de cereri, pretenții și justificări ale Rusiei cu privire la războiul din Ucraina în timpul timpul interviului din 21 martie la Tucker Carlson. Eu aș spune aici că, în loc de a amplifica necritic, a rumegat pe nemestecate ca un berbec. Ar merge mai bine. Un berbec kremlinesc, ceea ce și demonstrează că este. Witkoff i-a spus personalității mass media americane Tucker Carlson, într-un interviu publicat pe 21 martie, că Rusia 100% nu vrea să invadeze Europa și că Rusia nu are nevoie să absoarbă, Rusia Witko, nu știu la ce se referă aici, pentru că a recuperat 5 regiuni din Ucraina, Crimea și regiunile Lugansk, Donetsk, Zaporozhye și Herson și că Rusia a obținut ceea ce vrea și nu va dori mai mult. Kremlinul a susținut în mod repetat și fals că Crimea și aceste 4 regiuni sunt teritoriul rusesc, contrar dreptului internațional, iar declarația lui Witkoff despre recuperarea Rusiei, despre recuperarea acestor zone de către Rusia, pe care Rusia le-a ocupat și anexat ilegal, amplifică justificările Kremlinului pentru revendicările sale teritoriale, expansioniste și multiplele invazii ale Ucrainei. Parcă omul acesta lucrează by the book ca și un idiot util din manualul de dezinformare al KGB. Vladislav Surkov, un fost consilier apropiat al președintelui rus Vladimir Putin, a reiterat recent o serie de afirmații și ambiții de lungă durată ale Kremlinului care contrazic în mod direct afirmațiile lui Witkoff într-un interviu acordat presei franceze destinat publicului occidental. Surkov a fost anterior consilier apropiat al lui Putin și a organizat proteste în Crimea împotriva guvernului ucrainean în 2014. Surkov a supravegheat de asemenea proiectul Kremlinului din 2014-2015 de a crea Novorasia și de a promova Noua Rusie, o regiune amorfă inventată din Ucraina, despre care oficialii Kremlinului au susținut că include tot sudul și estul Ucrainei și este o parte integrală a Rusiei în estul Ucrainei. Bun, de fapt, despre ce este vorba în toată această retorică, vedeți aici. Nu o să insist pentru că ține de Ruski Mir, de lumea rusă, pe care o cunoaștem cu toții. Este o lume în continuă expansiune și care ar dori, dacă s-ar putea, să ocupe Europa până la Lisabona. Nu-i așa? Că dacă ne uităm mai bine, vedem de fapt despre ce e vorba și în declarațiile altor analiști de la Kremlin care îl cântă în strună pe Putin. Declarațiile lui Surkov despre pretențiile Rusiei asupra sudului și estului Ucrainei și extinderea viitoare a Ruski Mir sunt în contrast direct cu declarațiile lui Witkoff că Rusia nu are ambiții teritoriale dincolo de Crimea și regiunile Lugansk, Donetsk, Zaporozhye și Herson. De fapt, ce vrea Putin? Hai să vedem mai bine. Declarațiile lui Surkov sunt în concordanță cu cele făcute de către Putin și de înalți oficiali ruși care au afirmat recent și în repetate rânduri că Rusia intenționează să aducă Ucraina sub controlul Rusiei și să stabilească suzeranitate, atenție, asupra țărilor vecine pentru a slăbi Occidentul și a întări influența globală a Rusiei. Adică noi, România, să fim și noi suzerani Rusiei. Da, asta urmărește. Și aici este întreaga știre pe care, din nou, citiți-o, nu am timp să o dau pe toată, dar ca să înțelegem exact în linii mari ce vrea Rusia să facă. Putin și alți oficiali ruși au reamplificat recent, de asemenea, narațiunile rusești conform cărora Novorasia, pe care purtător de cuvânt al Kremlinului Dmitri Peskov a definit-o ca fiind întregul est și sud
al Ucrainei, inclusiv regiunile Kharkiv, Dnipropetrovsk, Nikolaev și Odessa, este o parte integrală a Rusiei. Putin a folosit termenul Novorossiya pentru a se referi la estul și sudul Ucrainei încă din 2014 pentru a stabili condiții informaționale care să justifice ocupația și ambițiile teritoriale ale Rusiei și a susținut în 2023 că orașul Odessa și întreaga regiune a Mării Negre nu au nimic de a face cu Ucraina. Witkoff a repetat fără critică câteva afirmații inexacte ale Rusiei cu privire la statutul teritoriilor ucrainene pe care Rusia le ocupă ilegal. Și nu mai facem referire decât spunem că declarațiile lui Steve Witkoff subminează starea finală dorită de către președintele american Donald Trump, războiul din Ucraina, care realizează o pace durabilă și este în interesul Statelor Unite, al Ucrainei și Europei. Da? Și mai spun doar atât că acest om, Steve Witkoff, în mod normal, după această aventură, ar trebui pus pe liber, pentru că omul se pare că este ori un idiot util al Kremlinului, ori un agent de influență al Rusiei. Dar ca acest lucru să se întâmple, ar trebui ca și acest tătuc al său, mă refer la Donald Trump, să nu fie un agent de influență a Rusiei, lucru care în momentul de față nu-mi dau seama dacă e sau nu e în acest fel. Și aici aveți hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, vorbim despre Kursk, Harkivul, Lugansk, Donetsk, Pokrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu aceasta doresc să închei materialul de astăzi. Iar dacă ați găsit informații utile în acest material, nu ezitați să dați like, share și, bineînțeles, să vă abonați la canalul Animatora, dacă încă nu sunteți abonați, pentru că muncim mult la acest canal și am vrea să vedem că se dezvoltă mult mai rapid. Mulțumim mult!